Vă salut cea mai stringentă metodă de îndobitocire națională a noastră este falsificarea istoriei noastre, așa cum am văzut-o simplu între 2020 și 2022, când ni s-a spus că trăim într-o pandemie de genul celor existente înainte, cu zecile de milioane de morți și toate cele. Ați văzut cum ni s-a falsificat sub nasul nostru? Pentru că lucrurile alea vor deveni peste 20-30 de ani dovezi pentru, domne, ce pandemie am trecut și toate cele. La fel s-a întâmplat cu toată istoria noastră, din păcate, a ultimilor 100 de ani, și istoria lui decembrie 89 este probabil cel mai clar exemplu, când s-a spus că așa ceva ar fi fost o revoluție. Dar cei care au participat în majoritate au spus că a fost o lovitură de stat, iar iată că recent în manuale de istorie și în alte cărți, cele două sunt cumva identice, sunt echivalate mai nou de către niște jonglerii din astea retorice ale unor vânduți, unor teoreticieni și oameni de cultură în general vânduți noilor invadatori. Pentru că, iată, până în 89, o grămadă de politruci din astea, de papagali, recitau din Marx și din Engels și spuneau ei ce-i comunismul și prin cărțile lor exista. Bine, multe erau scrise într-adevăr de alții, dar unele le-au scrise chiar de ei. Și după aia ni s-a spus că înainte de 89 ar fi fost comunism în România. Și mulți chiar cred că da, a fost comunism. Nu, ăsta e comunismul. Și dacă ne uităm prin Wikipedia sau prin alte monografii, prin definiții, vedem că ăsta a fost într-adevăr comunism. Nu. Ăsta a fost socialism creat de către Lenin și Stalin, cu totul altceva decât comunismul gândit de Marx și Engels. Legătura dintre ele e doar una singură, și anume economia centralizată. Dar Marx și Engels au gândit comunismul cu totul altfel. Dictatura proletariatului, care nu s-a întâmplat și nu cred că se va întâmpla vreodată. Sau egalitatea. Nu s-a întâmplat, nu se va întâmpla mult timp. Și de asemenea, disoluția instituțiilor statului. Deși acolo e cu duș întors partea asta. Dar cert este că în socialismul sovietic adus aici tot prin invazie, începând din 44, cele două importante criterii ale comunismului gândit de către Marx și Engels nu s-au întâmplat și nu se vor întâmpla în 1000 de ani, zic eu. Cu toate astea, politrucii ăia care băteau din palme și scriau în limbajul ăla de lemn, dintr-o dată au dat-o spre capitalism, spre propaganda capitalistă, echivalând cumva socialismul cu comunismul. Și e drept că minciuna a pornit de la comuniștii înșiși. Ei au spus că invazia din 44 ar fi fost o revoluție. Și de acolo au venit ăștia care au preluat minciuna asta, că bine se mai completează unii pe alții. Și unde ne-au adus. Dar chiar și așa, când mințeau comuniștii ăștia, totuși au afirmat clar că trăim într-un sistem socialist, Republica Socialistă România. Ceaușescu, când zicea el așa, cum lătra la congresele lui și zicea că înaintarea României spre comunism și toate cele. Deci afirma faptul că nu ne aflăm în comunism. Dar uite că au venit invadatorii capitaliști și au dus minciuna asta la triplu decât au spus-o comuniștii. O zi faină.